Toată lumea și galaxii la un episod de Skyblock. O fac. Da, să-i dăm drumul Lica. Nu știu cum aș putea să fac un generator pe mapa asta, sincer. Nu știu că voi neapărat pe mapa asta, că a zis asta ce. Haideți să ne facem loc pe aici. Și așa să pun pe itemele aici. Nu mi-e frică să... Chiar foarte frică să mor. Cum sunt unii pe nume fetițele. Acel exemplu de cum sunt eu. Oh my god. E bunicel. Nu! Da. Prima dată când joc un Skyblock. Sincer. Deci sincer. Gata. Stai ceva. E până jos mapa sau... Stai că nu văd. E că e cam jos. E de 2 straturi și apoi văd că mai este și 2 straturi de alea. Știu ce vreau să fac. Cum ăsta. Și nu știu ce ar trebui să fac. Oh god. Nu. Oh god damn it. Oh, uite iron ore. Pe acolo, pe așa. Am tot dortul ăsta, nu vreau să... Nu sunt sigur că dacă o să merg generator. Aici este... Văd... Ok, bunicel. Să... Cade lava pe jos. Să... Și dăm drum. Știu că era așa. Bă, voi sunteți proști. Bă, ăștia nici nu știau că eu trebuie să fac fix așa acest generator, în paranteză, de caca. Că nu știu ce trebuie să fie neapărat. Bă, că nu trebuie neapărat să fie generator, dar am nevoie de acest generator. Papa pleacă. Wow, am crezut că nu am shift. Puc. Și nu mai am dirt. Dirtulica, dirtul a plecat, m-a părăsit. Nu știu ce fac. Pick up the dirty. Well. Lucky John. L-am făcut greșit. Pentru că nu a ieșit greșit. Pegas. Stai. Așa. Pa nu aici. Aici. Stai, nu. 2 găuri.
aici. Aici. Aici e marca. Stai, nu sunt convins, nu. Așa că nu pierd. Nu știu, complet sunt. Oh, God, era să cad. Fuck deci dacă nu merge acest generator, fac eu să încurgă balele. Și fac balegă de urs. De ors. Bine zis. Caz. Mi-e frică. Era să mor. Dacă nu merge acum, nu știu, deci puneam pauză pe tot, nu știu. Acolo trebuie să fie blocat. Pentru că nu vreau să mă trezesc. Hai să ne jucăm de ski blocul. De sky blocul. Nu știu. Uitați, mi s-a făcut pickaxe-ul negru. Dacă ies, nu, pentru că este un băguit. Nu mai pickaxe, e băguit. Este băguit pickaxe. Bă, cred că am luat destul, nu știu dacă o să mă ajungă. Nu vreau să irosesc, chiar. Merge cu asta, dar hai să ne vedem întrebările noastre. Cu schivarsul. Dacă e gata, bă. Sau nu? First life here. Ce? Mi-e frică să nu se întâmple să nu am pickaxe și să n-am pickaxe de făcut de ăla și să n-am nici să n-am chiar nimic. Eventual să-mi las pickaxe-ul ăsta de nobi. Pentru că lemnul e cel mai rău. A, bă, că bine, bă, boș. Bă, borș. Ne simt... Nu pot, frate, nu pot. Mi-e frică că mai am bețe și e ghetergă. E ghetergă. Sau să pun aici. Exemplu. Deci o să fac cool și o să le iau tot. Și nu mai știu. Bun picchetul ăsta. De cine știa, pentru că eu înainte făceam armură pentru că în Minecraft 0.12 nu exista dificultate și creeperiți veneau mai repede când era dimineață chiar. Și făcea armură. Bă, nu știu de ce-ți fac armă, mă, pickaxe, chestii dintre astea. Păi, dacă acolo există și pickaxe, ce what the fuck? Adică, what the fuck is this? Era normal să fac. Who's your fucking daddy? I'm 50 rolling. L-a crescut. Rufe. Nu e voie de să avem. Dificultate în fucking... pixul. Să gra PvP. Ușor, vă, să nu vin naufragiați proști. O greșeală, dar nu e nimic. Ce mi frică era.
Prin mijloc. Nu! Să nu îndrăznești să cazi. Oh my god. Am luat șunca de toate zilele. Stai așa. Am văzut eu cumva un iron pe aici și mi s-a amenințat pentru că e bine, eu vreau să fac. Stai, să mă duc să văd. Dacă nu iese săritura asta. Stai așa. 1, 2. Cam pe... Chiar pe al doilea, chiar, dacă nu mă gândesc. Și nu mă înșel. Chiar pe al doilea sau al treilea, nu știu. Pe al doilea, hai să mergem în funcție de al... Am găsit. Nu cazi! Oh. Uite, iron mai este și pe aici. Your Daddy Emerald. Prima dată când am prins un Emerald a fost în Minecraft 0.13, dar nu a fost nicio importanță. Am 12, pardon. Aleluia, să mă ajute Dumnezeu. Să mă ajute Dumnezeu să... Stai, bă, deci fac un touch screen. Cu un screen de la asta am început să pun o torță. What the cobble? Uite. Torță. Bă, what? Hai să dăm un touch screen. Aici să dăm. Leacă așa. Dăm hide ca să nu se vadă cu mâna cu toate. Să fie. Cam și dacă vreți să ne comentarii.